M-a prins poliția. De ce te-a prins poliția? Că am venit pe aici, după un cal. Păi e Paștele, mă, nici acum nu te lasă în pace ăștia? Nici. Și ce ți-a făcut? Mi-a dat amiză, 10 milioane. Păi câți ani ai, mă, tu? 8 ani. Să mă la câte mii. Și ți-a dat amendă? Da. Ia. Cât ți-a dat amendă? 10 milioane, n-am nici bani să o plătesc. Pe urmele tot ți-a dat amendă? Da. Să moară familia mea. Să mă. Nu te cred, mă, jurăt. Să au ca câte mii. Acolo când am venit, au ca când m-a prins poliția. Ce faci pe aici? Mă duc după un cal. Dacă m-a vii, dacă nu te duci acasă, amendă nu da. Și mi-a dat. Uite, eu înțeleg. Și unde e amendă? Ei trebuie să vină cu ea. Ei acolo vine ei. Tot ei vine cu ea? Da. Și n-am nici bani. Și vrei să dau bani să pleci amenda? Da. Cât e? 10 milioane, să mă rog.